Bună ziua tuturor, suntem live. Așa cum ați văzut, tema live-ului de astăzi este una specială și anume măsuri disperate. Am ales această denumire pentru că o să discutăm nu doar de măsurile disperate pe care le luăm noi ca antreprenori în business-urile noastre, în astfel de momente de incertitudine, dar în același timp o să discutăm și despre câteva măsuri disperate pe care le-am văzut în zona asta de online în ultima perioadă. Și adică pe bune, s-a ajuns la un nivel la care nu credeam vreodată că se va ajunge. Și o să le luăm pas cu pas. Hai să începem cu a doua parte, ca să aveți contextul. În perioada de pandemie, în începutul perioadei de pandemie, de fapt, atunci când am aflat cu toții că vom sta în casă și nu se știe exact cât vom sta în casă, eu am primit personal destul de multe telefoane cum să reacționeze antreprenorii, pentru că noi am avut tot timpul un dialog foarte interesant cu oamenii care am colaborat, cum să reacționeze, care ar trebui să fie răspunsul lor, ținând cont că urma o perioadă de incertitudine. Nimeni nici într-un caz nu se aștepta să ne închidă pentru atât de mult timp în case, dar uite că s-a întâmplat și așa am văzut de fapt cum educația noastră antreprenorială și modul în care gândim foarte mult pe termen scurt și din păcate mult prea mult pe termen scurt ne afectează business-ul. Este extrem de ciudat pentru că voi trebuie să înțelegeți că absolut orice decizie pe care o luați în perioada asta, da, va afecta. Am văzut business-uri care și-au dat toți angajații afară, acum plâng după angajați, că s-au reluat treburile și nu a funcționat cum trebuiau. Am văzut business-uri care în loc să stea în zona asta de online și să fie cât mai prezent și să-ți facă extrem de mult branding, fără neapărat call to action, așa cum am spus, dacă v-ați uitat în perioada asta de pandemie la live-urile noastre, am făcut cam unul pe zi, ar fi trebuit să vedeți că este extrem de important să fii activ, să faci branding, să fii alături de oameni, să reușești să-i înțelegi. Ei bine, nu s-a întâmplat acest lucru. Da? Am avut o perioadă destul de ciudată în care oamenii pur și simplu și-au închis business-urile, chiar dacă aceștia aveau posibilitatea să treacă la o parte online. Ei bine, chiar am trăit asta, ne-au sunat o grămadă de persoane la început, mai ales din domeniul Horeca, care înainte nu înțelegeau cât de important este zona online și vroiau dintr-o dată în 3 zile să fie online, să aibă și vânzări. Bineînțeles, dacă se poate să-și întreacă și concurența, dar nu este chiar așa. Dacă tu aveai deja înainte, să spun așa, o activitate constantă și consistentă în mediul online, a fost foarte ușor ulterior să capitalizezi, să reușești să-ți atragi atenția, ba chiar cu resurse mai mici, v-am mai povestit și în live-ul trecut, să generezi vânzări mai mari în mediul online, pentru că oamenii sunt acolo și ei consumă, orice ar fi consumă, dar clar, există anumite perioade și asta nu s-a întâmplat doar la un client, ci la toți în același timp, în care atunci când au întârziat răspunsurile din mediul politic, automat s-a resimțit în vânzări, pentru că toată lumea a așteptat 1 mai, 15 mai, 1 iunie, ca să vedem care vor fi restricțiile, care vor fi ulterior lucrurile pe care avem voie să le facem. Și bineînțeles aici intervine puterea noastră de a gândi diferit. Ei bine, în dezvoltare personală se spune că dacă tu faci cu adevărat ceea ce fac toți ceilalți, vei avea toate rezultatele lor și răspunsurile lor. Tu trebuie de fapt să fii altfel. Trebuie să o faci diferit. Trebuie să faci, atunci când toți se retrag, tu trebuie de fapt să fii mai prezent. Atunci când tuturor de fapt le este frică, atunci tu ar trebui să fii mult mai activ. Și asta am vorbit cu absolut toți clienții noștri. Nu știu dacă au fost foarte puțini, extrem de puțini, nu știu pe nume, să-mi aduc aminte acum, oameni care chiar au închis business-urile, din contră s-au adaptat și au trecut în mediul online, fiind foarte prezenți și noi având ca prin principiu în business-ul nostru continuitatea, le-a fost foarte ușor să capitalizeze chiar și în perioade de criză din mediul online. Ei bine, acum intervine măsuri disperate. De ce vorbim despre măsuri disperate? Pentru că toți cei care și-au pierdut clienții, mai ales în zona asta noastră pe care o urmărim și o analizăm constant, prima oară toată lumea promitea totul gratis. Vino să-ți fac gratis, nu știu ce, o lună de social media marketing, gratis o strategie de nu știu ce, gratis. Dacă tu cu adevărat erai bun,
ever în viața vieții nu ai fi avut timp să faci treburi pe gratis. Niciodată. Deci nu ai fi avut timp să faci lucruri pe gratis. Lucruri care s-a întâmplat cu noi, de exemplu, da? Noi n-am avut timp și nici n-am vrut să ne băgăm în această joacă oferi gratis. Nu e vorba că nu ajutăm antreprenorii, din contră. I-am ajutat oricine și oricare persoană ne-a scris, atâta timp cât am făcut live-urile acelea zilnic, oricare persoană ne-a întrebat ceva, i-am oferit consultanță 100%. Da? Consultanță pe gratis. Dar nu am marketizat asta pentru că nu ne interesa să atragem oameni doar pentru a intra în cercul nostru pe gratis. Nu asta este scopul. Ei bine, toți au făcut această mișcare. Sper că tu să nu o fi făcut, că este extrem de important. Numărul 2. Au apărut oameni, de fapt agenții și oameni care se promovau pe inabilitatea altora de a oferi răspunsuri în domeniile lor. Da? Cu atacuri de-astea foarte groaznice. Ba mai mult, am văzut de la această agenție în online, care mie s-a părut așa, josnic, efectiv. Știi cum e? Tu zici ceea ce faci, corect? Tu ești ceea ce faci, nu funcționează altfel. Și am văzut o reclamă pe care pe mine m-a bulversat, efectiv. Eu n-am înțeles cum funcționează. Adică dacă asta e piața românească, așa ai ajuns să te marketizezi din cauza că tu nu ai idei, mi se pare într-un fel sau altul gunoi. Efectiv. Deci a apărut cineva în online cu o reclamă, probabil ați văzut-o și alții, și o să vorbim doar despre reclamă și nu despre persoana aia, că oricum mă interesează. Deci în momentul în care am văzut asta și dacă exista un 1% respect, zero, barat, instant. Deci cu o reclamă prin care arăta cum să trișezi numerele dintr-un back office, dintr-un business manager în Facebook. Ce înseamnă asta? Unul la mână, orice companie inteligentă, și acum, vina nu este doar a agențiilor, este vina și a business-urilor care își aleg tot timpul doar colaborări de genul ăsta bazate pe cât de ieftin e, și apoi voi încurajați acest comportament, pentru că aici avem un lucru foarte important de discutat și chiar vă încurajez să scrieți în comentarii. Deci am văzut o reclamă în care ei luau un cont, trișau acel client de fapt pentru 1000 de roni. 1000 de roni. Deci eu pentru 1000 de roni trebuie să-mi trișez clientul. Unul la mână, clientul ăla n-ar fi avut niciodată voie să permită unei agenții în orice țară ar fi ea, că e România, Franța, Angola, Spania, oricare țară doriți voi, vreodată ever în viața vieților să se pornească o campanie care să nu fie din business managerul respectiv, al clientului, nu al companiei. Păi cum să-mi dai tu mie bani și eu să te promovez pe banii tăi din contul meu și eu după aia să-ți trimit un raport, un PDF, cum spunea el acolo, în care să-ți explic cât de bine ți-a rulat reclama. Pentru că oricum aici intervine toată ideea. Asta este cea mai mare problemă în online. Problema în online că în continuare există exact același issue. Și nu s-a schimbat cu nimic. Deci dacă noi n-am înțeles nici măcar în perioada asta de pandemie, când vânzările sunt extrem de importante, că tot demersul nostru este de a genera clienți adevărați pentru business-uri, păi avem o mare problemă. Și să vă explic cum funcționează asta. Eu când am o discuție, nici nu mă interesează, efectiv, pe mine nu mă interesează, și tu ca agenție și tu ca al meu client, dacă ești clientul meu, nu mă interesează CPC, nu mă interesează costul per click, nu mă interesează costul per click-through, nu mă interesează unicii pe site, nu mă interesează așa ceva. Asta o urmăresc doar eu, sunt datele mele, sunt analiticile mele. Dacă vrei să înțelegi despre ce este vorba, clar pot să ți le explic, dar nu asta îmi asigură sau nu mi-asigură mie succesul. Eu vreau să văd doar câți oameni te-au sunat. Atât mă interesează. Câți oameni te-au sunat, câți oameni au cumpărat. Hai să vedem raportul, să înțelegem de ce nu se întâmplă chestia respectivă. Dar faptul că un cost per click este 0,03, am avut oameni care am vorbit aici în România, da? Au colaborat cu companii, au făcut un cost per lead extrem de mic. Extrem de mic. Dar lead-urile nu se concretizau pentru că erau, nu știu, copii de 14 ani, de 16 ani și așa mai departe. Scopul nu este să ataci toată piața doar ca să ataci toată piața și uite să vin cu un cont la tine așa cum arăta... Pe mine asta e derbedeu, efectiv, cine a făcut asta. Arăta un cont în care te trișa pe tine de 1000 de roni. 1000 de roni. Doamne, maică. Deci cum tu să trișezi un client pentru 1000 de roni? Păi tu n-ai înțeles că dacă tu de fapt îi oferi rezultate cu clientul respectiv,
vei fi cu el până la adânci bătrâneți. Eu asta și spun fiecare persoană care mă întâlnesc, oricare persoană care a discutat cu mine personal știe, noi nu vrem să avem un one night stand, noi vrem să ne căsătorim, adică hai să avem un raport prin care efectiv să stăm împreună ani de zile. Ne este mult mai ușor să înțelegem, ne este mult mai ușor și nouă. Da? Să avem grijă de acel client, să ne adaptăm la piață, decât să iei un client nou de fiecare dată și acel client nou, asta nu înseamnă că nu avem clienți noi, din contră, a fost un mega boom și extraordinar și mulțumim tuturor oamenilor care au ales să vină în comunitatea noastră extraordinară și o să facem treburi extraordinare, transparente așa cum le-am făcut până acum, o să le facem la un alt nivel și nu o să apelăm la astfel de măsuri disperate. A treia măsură disperată, da? Hai să o vedem și pe asta, că este extrem de important. A apărut un mare guru în România, mamă, m-a terminat cu guru Muru și așa mai departe, care el povestea într-un video cum, domnule, tu, într-o perioadă de pandemie, nu trebuie să schimbi marketingul. The fuck? Ce ai, omule, în cap? Tu știi măcar ce înseamnă marketing? Păi dacă tu promovezi asta și tu de fapt te afișezi în mediul online ca o persoană care chiar știe, păi tu habar n-ai ce înseamnă asta. Tu habar n-ai ce înseamnă branding, habar n-ai ce înseamnă marketing, habar n-ai ce înseamnă vânzare. Tu mergi pur și simplu by default pentru că ți-ai făcut numele la început. Ceea ce te face pe tine să încasezi, ca să auziți foarte bine și scrieți-vă asta undeva, ce te face pe tine să încasezi în vremuri de criză sau nu, este tot timpul brandingul. Nici într-un caz marketingul. Marketingul trebuie adaptat. Vrei să vezi, să ai succes ca ăia mari? Da? Ca ăia mari? Păi fă ce fac ăia mari. Păi cum să vină așa un om, nu știu, pe mine m-a bulversat, efectiv, am și răspuns în reclamă, zic, bă, omule, habar n-ai. Tu îți dai seama, din păcate, sunt mii de oameni care îl urmăresc pe ăsta și ascultă prostiile pe care el le spun și după aia mii de oameni ăștia o să aibă un lag, da, de 2-3 ani de zile în care nu o să aibă niciun fel de rezultat și după ce nu au niciun fel de rezultat, o să zică, da, social media nu funcționează. Marketingul, de fapt, este o iluzie. Vrei să ai rezultatele celor mari? Fă ce fac cei mari. Păi cum adică să tu nu să-ți adaptezi marketingul la perioada de pandemie? Uite ce a făcut McDonald's. Să vedeți că toate reclamele din perioada de pandemie au fost total diferite. Dacă existau reclame înainte de pandemie în care nu aveau call to action neapărat, și au fost reclame, dacă țineți minte, aia cu bun și cu sosul vecinului și așa mai departe, toți ăștia mari și-au adaptat marketingul în pandemie. Comandă de acasă, primești, nu știu, un hamburger gratuit dacă comanzi de acasă, whatever. Nici nu are importanță să intrăm în detaliile campaniilor efectiv, dar este extrem de important să înțelegi că tu trebuie să te adaptezi. N-ai cum să nu te adaptezi, pentru că omul nu-ți mai consumă ceea ce consuma înainte. Da? Asta nu înseamnă neapărat prețuri joase. Voi știți foarte bine, dacă ne urmăriți, noi nu mergem pe această politică. Noi nu credem că prețul mic o să-ți atragă ție mai mulți clienți. Iar acei clienți care vin doar pentru prețul tău au venit doar ca să-ți încerce produsul și nu să fie niciodată ever, nu o să fie clienți fideli sau care o să devină clienți fideli ai companiei tale. Trebuie să ai foarte mare grijă. Astea sunt niște măsuri disperate în care omul ăla care spune că nu-și adaptează marketingul sau n-ar trebui schimbat marketingul în perioada de pandemie, tocmai asta a făcut cu tine și tu n-ai înțeles asta. Și oamenii o să zică, nu, mă marketizez așa cum am făcut-o până acum, că așa a funcționat. Păi nu funcționează. Și nici nu o să funcționeze de acum acolo. Pentru că tu trebuie să fii inteligent. Antreprenor, păi asta este prima abilitate a unui antreprenor, trebuie să fie adaptabilitate. Pentru că piața nu este niciodată, uite, așa cum s-a întâmplat acum și acum avem proof of evidence și n-ai ce să mai zici. Și s-ar putea să mai întâmple, pentru că vedeți cum o zic la televizor. S-ar putea să ne mai închidă încă vreo 3 luni de zile. Și acum, uitați-mă la mine, vă vedeți mai trist sau mai fericit? Pe mine nici mă interesează. Atitudinea ta n-ar trebui să fie schimbată. Modul în care îți conduci business-ul n-ar trebui să fie schimbat. Modul în care îți faci branding-ul, adică cum te faci cunoscut, nici într-un caz n-ar trebui să fie schimbat. Dar marketingul, adică marketingul, să se înțeleagă foarte clar, marketing înseamnă o promovare, o comunicare, cum vreți voi să spuneți, spre a aduce clienți. Adică eu fac un call to action. Da? Că îl fac scurt, că îl fac lung, adică că îl fac pe o perioadă scurtă de timp, că o fac pe o perioadă lungă de timp, dar scopul este de a-mi aduce clienți. Adică eu vă spun în modul următor, veniți la mine, am cel mai bun hamburger sau vă dau, nu știu, un sos gratuit dacă îmi cumpărați un hamburger. Asta înseamnă marketing. În momentul în care vorbesc doar despre, nu știu, pot să vorbesc despre rezultatele companiei mele, fără neapărat să impun în compania respectivă să vă spun, veniți la noi că avem rezultatele alea. Acolo intră brandingul. Iar brandingul e o multitudine de factori. Nu înseamnă doar comunicare, ci înseamnă identitate vizuală, înseamnă să ai un logo, să ai un motto, să ai o viziune, să ai un DC, să ai un
Foarte multe. Inclusiv am văzut oameni care nu au, momentan sunt în piață, dar nu au un logo bine stabilit. Dacă vreți să vedeți pe aici, pe calea moșilor, am văzut pe cineva, o companie, are efectiv un logo făcut cu Snapseed. Dacă știți aplicația Snapseed, e făcut cu Snapseed. Și stau și mă gândesc, băi, cum oamenii ăștia vor să aibă succes? Băi, vă imaginați că efectiv un logo poate să vă coste $5, nu? Dacă sunteți inteligenți, un logo poate să vă coste $5. Există Fiverr și poate să vă ofere această posibilitate. Încep de la $5 la $150, $250. Vreți să colaborați cu cineva care chiar se pricepe și poate să vă seteze efectiv o viziune. Faceți-o cu compania respectivă, dar este extrem de important să nu apelați la astfel de măsuri sau să credeți în astfel de măsuri disperate. Astea sunt niște oameni care eu vă invit pe fiecare dintre voi care faceți lucrurile astea, hai să discutăm. Pentru că dintotdeauna, dacă vă uitați pe Revolution Media ce am făcut, ne-am dorit să arătăm oamenilor așa cum funcționează, cu bine și cu rău. Haideți să fim transparenți. Nu mai luați oamenii că, domnule, compania ta și așa mai departe. Unul la mână, nicio companie n-ar trebui. Deci asta trebuie să înțelegeți de azi. Nicio companie n-ar trebui să permită altei companii, cum ar fi o companie de promovare, să pornească o campanie din contul lor. Toate companiile trebuie să-și pornească efectiv toate campaniile din contul business-ului al său. Da? Iar măsurile astea disperate nu vă ajută. Din contră. Da, îți atrage atenția. Acum am început iar să văd, mamă, deci mai apare reclame, am făcut cea mai mare prostie, că a trebuit să comentez la ăla, că efectiv, deci mă uitam la ce prostii putea să spună. Și mai și râdea, știi? Și nu venea să cred și am scris, știi? Și îmi răspunde, nu, eu sunt momentan, l-am invitat să avem o conversație aici cu voi, da? Și mi-a zis, nu, momentan trebuie să mă mut. Am înțeles, deci am avut o problemă de conexiune. Mai faci reclama asta doar ca să mai iei niște bani sau cum? Mai ai nevoie de un fotoliu sau o canapea. Pe bune. Nu funcționează așa, frate. Nu este vorba despre asta. Dacă ai cu adevărat coloană vertebrală, acceptai și cam asta este. Din păcate, de ce vorbesc asta și sper să ajungem la cât mai mulți oameni și dacă înțelegeți asta, dar să ajungem la toată România asta mare, este că acești oameni, pentru că o fac, sunt multe alte caractere puternice care nu se promovează și n-au început și le e frică să se promoveze pentru că spun, ok, eu gândesc diferit, dar o să fiu mai întâi hate-uit, o să fiu... Băi, și care e problema? Cei mai buni followers sunt haterii. Am avut și noi și avem și așa mai departe. Nu mă interesează. Nici nu stau să mă gândesc la asta. Din contră, eu mă gândesc la ăla unul care pot să-l ajut cu informația asta. Atâta mă interesează. O persoană. Dacă unul singur a înțeles, asta trebuie să înțeleagă pe toți. Dar n-ai cum să-i forțezi să facă pasul ăsta. Și atunci, ceea ce noi trebuie să facem este următorul lucru. Hai să ajungem la cât mai mulți oameni ca să curățăm într-un fel sau altul mentalitatea asta. Pentru că o să fie mii de oameni, din păcate vin în urmă tot felul de antreprenori tineri care nu au o ghidare, să spun, tocmai ok, pentru că din păcate, iar din exemplu personal pot să vă spun, există oameni în România, aici în București, da? Care învață alți oameni să facă antreprenoriat, dar ei nu sunt capabili să-și plătească facturile. Cum vă învață ei pe voi chestia asta? Cum îi inspiră? Adică cum o să mă duc eu la un curs să mă învețe la să fiu total fairness, dar el singur nu este? Pentru că, vrei sau nu vrei, în domeniul ăsta online trebuie să știi și lucrurile din spate, pentru că asta este și intri în ele. Ok, hai să discutăm. Măsuri disperate nu le luați. Voi ca antreprenori acum trebuie să fiți extrem de cumpătați. Dar extrem de cumpătat nu înseamnă a procrastina. Adică voi nu trebuie acum, de exemplu, să nu vă porniți business-ul, să nu vă conduceți business-ul cu entuziasm, cu energie maximă, așa cum o fac eu acum, da? Mă vedeți, da? Că sunt plin de energie, pentru că domnule, s-ar putea să ne închidă. Domnule, s-ar putea să nu se întâmple aia. Domnule, s-ar putea să nu știu ce. Nu avem destui bani. Nu faceți asta, pentru că ceea ce sunteți voi fac și ceilalți. Dacă ei vă văd, și asta este o chestie care se preia foarte ușor de la un om la om. Pentru că noi ca antreprenori avem foarte mulți prieteni, de obicei antreprenori. Noi ca angajați avem foarte mulți prieteni, de obicei angajați. Și atunci este foarte simplu să spun așa, să crească chestia asta de frică. Da? Nu trebuie să intrăm în negativitate, noi trebuie să rămânem pozitivi. Totul o să fie extraordinar și nu cu ajutorul statului, nu cu ajutorul ăla sau lui X sau așa mai departe, ci cu ajutorul nostru. Suntem destul de inteligenți și putem cu adevărat să facem o schimbare în lumea asta. Depinde doar de noi. Adică, pe bune, eu am atât de multe exemple, dar m-am povestit de câteva ori.
mie îmi place foarte tare să mă uit la persoanele de succes ce fac. Păi alții care nu au succes și vin să mă învețe lucruri, I don't give a shit. Mă interesează doar ăia care cu adevărat au succes. Hai să vedem cum putem să duplicăm lucrurile respective, pentru că totul este duplicabil. V-am mai zis, dacă voi astăzi vă uitați la o companie care o admirați și o apreciați, oricare ar fi ea, și vedeți că au un departament foarte bun de marketing financiar, un departament contabil, dar voi dacă aveți bugetele necesare să puteți să vă luați departamentele respective, să le aduceți în business-ul vostru, oricare ar fi el, că ești supermarket, mini-market, nu știu, doctor veterinar, whatever, și ai bugetul respectiv de câteva sute de mii sau milioane de euro să aduci persoane respective în compania ta, îți garantezi succesul instant. Instant! Deci, foarte important, aveți grijă cum vă luați deciziile în perioada asta. Fiți cumpătați, nu procrastinați, treceți la acțiune și adaptați-vă. Măsurile alea disperate în care alergi ca, știți, nu știu dacă v-ați uitat la Dexter, eu am prins perioada aia cu Cartoon Network, da, în România, în care toți învățam engleză de la televizor și era un desen animat, n-am să uit niciodată, cu Dexter, îi dădea foc la păr lui Dexter și alerga în cer și spunea My head is on fire, my head is on fire. Cam modul ăsta am văzut eu antreprenoriatul, chiar stăteam și râdeam la un moment dat, glumeam cu fratele meu pe în casă că mă uit în jurul nostru și noi aveam o atitudine, oricum tot o să fie extraordinar. Știi că din orice chestie negativă, având și perioada din 2007-2008 în spate, 2010, 2015 și așa mai departe, în momentul în care am început perioada asta de criză, am zis, din orice chestie negativă o să apară o oportunitate. Eu trebuie doar să stau cu ochii deschiși, adică să rămân pozitiv, chiar dacă se întâmplă anumite lucruri care nu poți să le controlezi și oricum n-ar trebui să stai niciodată să te gândești, mamă, de ce s-a făcut aia așa, de ce s-a întâmplat aia așa, pentru că nu depinde de tine. Dacă depindea de tine, probabil o făceai diferit. Tu concentrează-te pe ceea ce poți să schimbi tu și ceea ce poți să schimbi tu prima oară ești tu. Deci prima oară trebuie să gândești diferit. Îmi cer scuze, este foarte cald și vorbesc și mi se usucă buzele foarte repede. Deci, așa cum am zis, trebuie neapărat să treceți la acțiune, să rămâneți pozitiv, să puteți să vedeți acele oportunități, pentru că atunci când setezi mintea negativ, o să vezi doar lucrurile nașpa care se întâmplă și să-ți ratezi acea oportunitate. Ei bine, m-am uitat chiar în perioada asta la Warren Buffett, dacă îl cunoașteți, cred că cel mai mare investitor din bursă din lume. Și administrează un fond uriaș, da? Și mă uitam la el și vedeam cât de calm poate să fie, adică deciziile lui nu erau impactate absolut deloc de ceea ce se întâmpla afară. Deci băi, nici nu interesa. Și acum mulți oameni cărora le-am povestit asta au spus, dar știi că el are deja foarte mulți bani și poate nu-l afectează, nu e adevărat. Gândiți-vă, cu cât business-ul vostru o să crească, și o să vedeți asta și o să înțelegeți. Cu cât business-ul e mai mare, responsabilitățile business-ului sunt mai mari. Ideea nu este ca tu să zici, dar el are, tu din contră, ai cu bani puțini sau cu foarte puțini bani, ai mai puține responsabilități. Dar trebuie să plătesc chiria, trebuie să plătesc asta și așa mai departe. Păi bun, și ce te oprește să o faci? Dacă ești într-o situație în care ai o problemă, gen nu poți să-ți plătești chiria, nu poți să, nu știu, whatever, ceva, păi ai o problemă asta e bad management, al vieții, nu neapărat al business-ului. Păi cum să n-ai o rezervă? Cum poți tu să mergi de la o lună la alta, fără să iei o decizie în privința asta și să te aștepți ca lucrurile să fie extraordinare, dar tu nu schimbi absolut nimic în viața ta? Știi cum spunea Einstein, da? Dacă faci aceleași lucruri în fiecare zi, trebuie să fii un idiot să te aștepți la lucruri diferite. Și asta nu înseamnă acum, iar, măsuri disperate, vorbind despre asta, să te bagi într-un network marketing și să crezi că te îmbogățești într-un network marketing de azi pe mâine. Că am văzut acum toată lumea, deci toate grupurile sunt pline. Network marketing sus, network marketing jos, network marketing sus, network marketing în jos. Nu ăsta este scopul. Scopul este să te înțelegi tu viața. Tu poți să faci bani foarte mulți singur, poți să orice. În perioada asta, uite, de exemplu, am văzut acum că a dat Larisa like și love, mulțumesc frumos. Păi în perioada asta noi am stat și am lucrat la o agendă de social media marketing, o agendă foarte mișto, gândită total de Larisa. Noi doar i-am dat formă fizică, care o să urmeze să fie lansată săptămânile viitoare, deci stați cu ochii pe agenda altfel, care o să vă ajute în cariera voastră, în tot ceea ce înseamnă online. Că ești business, că ești un influencer și am profitat de timpul ăsta în care am lucrat la această agendă. Timp care, în mod normal, nu știu dacă l-am fi avut să fi lucrat atât de rapid. Deci este extrem de important să-ți folosești resursele, să știi să-ți folosești resursele, să rămâi tot timpul pozitiv. Pentru că asta trece. Deci niciodată, nicio furtună nu o să fie toată viața ta. E o perioadă, e un sezon. Asumă-ți-l
găsește-ți o modalitate prin care în perioadele astea să fii într-un fel sau altul asigurat că ai resursele alea minime, da? Dacă până acum, nu știu, mâncai fructe de mare în fiecare zi și astăzi nu poți să-ți mai permiți, nu este niciun fel de problemă, poți să treci la fasole bătută când vrei tu, știi? Adică nu asta nu este scopul. Scopul este ca tu să înțelegi când trebuie să faci acel pas înapoi ca să-ți permiți ulterior să progresezi. Am văzut oameni care au intrat în depresii pentru că, domnule, gata, nu mai pot să mai business-ul meu nu mai generează bani și trebuie să dau mașina înapoi și am pierdut aia. Și ce dacă? Nu înțeleg care este problema. Și cu mașina aia și fără mașina aia tot tu ești. Și cu business-ul ăla funcțional în 100% așa cum era, tot tu ești. Iar dacă oamenii care i-ai adus alături de tine i-ai adus așa cum am mai vorbit, bazat pe viziune, pe misiune, oamenii niciodată nu se pună la zid. Niciodată. Și vor înțelege că trebuie să crești, vor înțelege că există anumite perioade bune, există niște perioade nașpa și, bineînțeles, vor fi răsplătiți. Și tot mai despre asta vreau să vă vorbesc rapid acum la sfârșit și o să discutăm în următorul live care să-l avem împreună despre asta. Voi trebuie să înțelegeți că toată lumea de fapt îmi spunea, știi, clientul nostru este stăpânul nostru. Clientul nostru este foarte important. Pentru mine clienții sunt cei mai importanti. Dar mai important de atât, sunt oamenii cu care eu muncesc zi de zi. Pentru că oamenii ăștia pot să-mi asigure mie stabilitate și continuitate. Dacă ei sunt fericiți, ei vor livra clientului ceea ce el își dorește cu adevărat. Dacă oamenii ăștia cu care eu colaborez zi de zi nu sunt fericiți, nu sunt răsplătiți, nu sunt mulțumiți, nu se simt apreciați, pe omul ăsta eu o să mă chinuiesc să mulțumesc clientul singur. Deci aveți grijă de oameni care vă înconjurați. Că e vorba de parteneri, că e vorba de oameni din business-ul vostru. Aveți grijă cu cine vă înconjurați și uitați-vă la măsurile astea disperate. Nu vă mai luați drept exemplu și să fiți inspirați într-un fel sau altul de toți. Da, bălării, atât. Ok, vă mulțumesc frumos, sper că v-a ajutat live-ul ăsta. Așa cum am zis, hai să ajungem la milioanele astea de oameni din România ca să nu mai fie inspirați de jeguri și să trecem la următorul nivel. La revedere!